Da, și-am pornit iar într-o nouă călătorie. Îi dau așa o leacă mai lung să văd cam cât aș putea de mult duce cu o singură baterie. Acum nu știu dacă o să fie la limite sau nu, dar cât de cât. Deci maximul de kilometri o afla. Ar trebui să fie unui 170, 80, ceva genul ăsta. Eu încerc să fac acolo. Acum nu știu exact cu ce viteză să-i dau, mai tare, mai încet, dar am să mă duc mai încet după ce termin cu orașul. Să iau așa încetul. Că oricum azi e cald, e fain. Nu-i problemă. Am ajuns în oraș. Da, am de traversat aproape tot orașul. Făcile așa. Ia uite, aici mereu dau de roșu. N-am nicio șansă să nu dau de roșu. Și mai am lacă de oraș. După o să dau de un drum drept în care să mână cu viteză și acolo. Dar sper să fie bine. Da, și să o luăm înainte. Da, de acum am de urcat dealul ăsta. Ia să vedem. Wow, și ciment pe aici. Dar nu e așa rău, am crezut că o să fie mai rău. E decent. Da, și-am ieșit din Suceava. Mă duc spre adâncata de acum. Da, frumos așa. Nu e nici am florit. Dar începe, văd că unii copaci au deja. Cam începe să prindă verdeță. La momentan e fain. Am dat așa pe viteză mai mică și de acum încet îi dau viteză. Uai de capul meu, uai tâmpitule! Să putea să nu treacă vreunul pe lângă mine. Uai! Și am ajuns în comuna adâncată, uite harbuză. Cred că am mai fost, când în dreapta îmi pare că m-am mai dus la spre Fetești încolo. Știu că era un drum. Mamă, dar s-a dus soarele și aici e vânt. Dimineața cât de cât, nu e chiar așa cald. Dar mai încolo s-a arătat mai cald. Dar totuși e decent. Nu îngheț deloc la norii ăștia. Sunt așa cam de ploaie cumva.
mai puțin. Și nu cred că o să ploaie. Ia uite aici, parc frumos. Și aici biserica. Ia cămin cultural, mă, de la Dâncata, muzeu. Avem și muzeocile. Oare ce-o conținea, dacă conține ceva. Și de aici veneam din partea aia, din Mitoc. Și înapoi școala, de așa drumul ăsta, bă, dar chiar drumul ăsta l-am făcut destul de recent. De așa am ajuns în Zvoriștea, bine, deja ceva timp. Și mă îndrept spre Dorohoi, de acum pe aici mă duceam pe Zamostea, Seret. Dar de acum eu înainte, tot înainte. Deci m-am oprit lângă o casă mai părăsită. Și tinenea cu trotineta, cu tricicleta. Ia uite aici, palmiere! Bă, da, interesantă. E cam distrus. Sper că s-a văzut ceva. Casa asta care a rămas la fel. Bă, dar cred că acum se poate intra, văd pe acolo e distrus portița. Ia uite, sus, frumos. Mergem pe pod, mergem pe pod. Ia și o casă mai veche. Une scaie de la locația asta, une scaie. Uite, este unul. Nu prea se vede. Obiectiv supravegheat, dar unde camera are? Ia uite, podul cu piatră, aileu. Am ajuns în Italia, ai, ce trepedații. Aoleu, dință. Ce ești? Ia uite, gata, Seret, Dorohoi și Botoșani. Vârful câmpului. Și o să aflu cum e sensul ăsta giratoriu, tot înainte. Stânga e Seretul, dreapta Botoșani. Dar cred că la întoarcere, nu cred că. Eu nu știu ce fac dacă să mă duc pe europeana aia. Sau tot pe acolo până am fost. Deodată e mai în siguranță pe europeană. Dar nu știu, vedea la întoarcere ce baterie am, cum am. Dar ghini și frumos. Bă, n-am mai fost de mult pe aici. Ia uite. Asta e părăsită, se dărâmă. Am aglomerat și pe aici. Uite, casă verde, tot e verde și ăleac albastru. Altă casă verde. O, dar ce e aici? O grămadă de mașini. Joacă FIFA aia, cred că. Pare fi o sală de sport. Pare, dar nu-i nimica. Și s-o termina vârful câmpului. Iată, oameni culeg flori. Da, am un deal aici. Și după aia vine valea aia, numai vale și iar vale. Ăla-i fainuț. Grămadă de păsări se aud. Totul liniște. Îi dăm cu vale de acum! N-ar fi fain și la mănăstirea aia acolo, dar nu cred că mă mai duc. Problema e că acum mi-am amintit că trebuie să-l urc ăsta înapoi. Ce nașpa! Că tot pe aici o să trebuiască a veni. Ori dacă nu, mă duc spre Botoșani și merg mai pe drept. Aici e mănăstirea Gorovei. Poate la întoarcere dacă am destulă baterie și în caz că vin pe aici.
Eram încă cineva cu bicicleta, dar el îi dă cu motorul. Nu știam ce să aude, pocnea pe aici. Ia uite, pus motor la bicicletă. Viteză! De acum vine doar vale. Păi, le iau cât apă pe aici. Haha, dar e fain. Dă și mai tare. Hai că vine niște curbe pe aici. Cred că s-a oprit sus. Nu-l mai văd. De acum e fain. Avem niște curbe pe aici. Azi de-am s-a mai făcut ceva la casele astea, nu s-a mai făcut nimic. Pus celofan. Interesant. Ia uite barza, mă! Și face cuibul. S-a terminat Horlăceni. Ia uite o casă mai veche. Și am fost și pe drumul ăla pe aici. Nici nu mai știu dacă era asfaltat când am mers. Văd că acum îi. Nici nu mai știu unde duce în primul rând. Săucenița. Uite și clădirea asta. Încă în construcție. Ia uite-la. Wow, ce leargă. Băi, nu scăbie deloc, uite-la ea, uite-la ea. Mai am de mers până în Dorohoi sau nu? Îmi pare că s-a aproape, da, s-a aproape. Mai am un mic deal de urcat. Și am ajuns în Dorohoi. Niște sticlă pe aici. Așa, să știu, dacă știu pe unde să o mai iau acum. Da, cam îmi dau seama. Ia uite, o tantă pe trotinetă. Și am ajuns cumva pe la principal, tot blocuri, una alta. Am ajuns și în Las Vegas. Dă bani în stânga. Da, și tot înainte. Oh, dăm de un roșu. Ce fac încolo? Dar trebuie să explorez la orașul.
la întoarcere. Coțo! Bă, dar pe ce nu mai știu exact unde trebuie să iau. Ia avem, trece trenul, nu mai trece trenul. Bă, dar niște grupi pe aici. Da, destul de aglomerat pe partea asta. Trebuie să iau undeva la stânga, dar mai încolo. Ia ce fain aici. E părăsit. A început să mai încălzească. E mult mai fain acum. Pămâr la Loturenescu, în stânga, cele așa. Da, eu trebuie să fac mai încolo, în stânga. Ia uite, o rulotă, bă. Ia uite câta sticlă acolo la casa e fain. Și aici, iată, asta e în construcție. Aici nu prea se vede de gard. Oh. Ia ce drum avem aici, frumos. Și nu știu unde exact, trebuie să iau la stânga. Eu, da, am de urcat. Și atât a fost. Ia uite-l! Mă, da, ce pregătit era. Și am ieșit din Dorohoi. Dai vânt, asta e nașpa, iată acolo un iaz. Dărăbani în stânga, Havârna, George Enescu în dreapta. Bă, că e o stradă mai principală asta. Să vedea cât ține. Ia uite aici, ce frumos, câmpie. Da, chiar e fain. Cam drum principal ăsta, grămadă de mașini. Da, mă opresc eu o leacă pe Cilea. Am găsit drumul ăsta de pe drumul principal. Uite, mai găsesc case părăsite, cred că acolo. Vedem dacă se vede ceva. Sau poate nu fi. Îmi pare că e o fabrică ceva acolo. Salut! Da, e ora 12:25. Mai am mult și bine. Ia să vedem, am făcut 60 de kilometri până acum. Zice Strava ceva pe Cilea. 2 ore și 16, hai leu. Ia uite aici gândac acolo. Ce fain e. Am vrut să mă apropie, dar uite, o luat-o la fugă. S-a oprit. Da, să iau la drum. Câta drum drept aici le-am. Da, și bicicleta s-a închis, așa că s-a resetat kilometri. Da, aveam 60. Deci 60 plus cât o mai fi de acum încolo. Nașpa? Da, nu contează acum. Da, e un drum drept și leacă vânt, ba lateral, ba în față. Destul de aglomerat drumul ăsta. Oh, și am ajuns în Dumbrăvița. Bine ați venit în comuna Ibănești. Localitate de frontieră. Iau. Oricum campioni ajung, e bine, mai este, dar sunt două țări, una lângă alta, Ucraina și Moldova. Dar mai este ceva până acolo. Nu știu sigur, în planul am să mă duc până aproape de vamă, dar
Nu știu sigur dacă am să pot, pentru că o să am peste 200 și ceva de kilometri și nu vreau să împing. Ia uite câteva flori aici frumos. Ala, ce vânt în față am! E bun că e cald, vine un vânt cam rece. Ia uite, avem un iaz aici în față și niște curbe. Ohoho! Am ajuns în Cristinești. O barieră acolo, tot frumos. Dragalina. Așa când știu, trebuie să vin înapoi pe drumul ăsta. De fapt, nu cred că vin o parte pe drumul ăsta, că am un mini cerc pe partea asta. Dar s-a vedea ce ești pe partea aia altă. Aici la fel, mai la distanță. Mai sunt și aproape, dar în mare parte văd că sunt la distanță, cum era acolo pe lângă graniță. Hai, Vășcăuț? Da. Partea aia. Uite cât adulă pe acolo. Bun că nu s-a luat de mine, ia uite și biserică. Aici niște lemne, o levadă dacă vrei. Pare a fi mere acum, nu știu. Ia, ca să ajung la granița cu Moldova trebuie să mă duc în Rădăuț-Prut. Da, nu cred că mă mai fac drumul ăla, nu știu sigur. Cumva mă tentează că mai am doar cumva o linie s-a dus. Cât scrie acum? 7 km, deci 67 de km. Iată aici panouri, tot frumos. Și cumva mă tentează, văd că cu viteza a doua în continuu merge foarte fain. Cristinești în stânga. Ia uite aici, e turnul, mă. Ce-o fi pe aici? Uite aici combine la greu. Trebuie să fie ceva ferm. Ia și aici ce conține niște saci, văd că cereal max. Iau ce e aici? Plin. Dezmembrări, Dragalina. Ia uite, am ajuns în Smardan sau Smârdan. Băi, s-o cam încălzit pe aici, văd că așa, dintr-o dată, numai când am intrat. Comuna Suharău. Bine ai venit. Ia uite aici, bă, miroase ceva, dar nu știu ce. Ia uite, ce la o biserică închis, cred că s-o terminat slujba, gata. Și aici, Erasmus școală. Bă, am stat mult pe scaun, doare fundul leac. Avem o vale aici. Dar ce era acolo? Da, cu un vânt în față. Bă, dar e faină. Ce fain, ia uite o casă roșu cu gar roșu. Ce faină. Dărăban, 17 km, Suharău 5 în stânga pe Cilea. Nu mai merg. Eu pe Cilea, Dărăban 17. Și cam atât a fost din satul ăsta. Smardan. Și aici avem câmpie. Bă, ce fain e. Să mă fi dus acolo. Sunt niște copaci pe partea aia. Mă fi dus acolo, o leacă. Dar nu mai sunt traseu. Ce fain e pe aici. O grămadă de gâză. S-o încălzit așa. Dintr-o dată. Trebuie să dau haina pe jos de acum. Ce fain e. Câmpii acolo. Poți să ajungi și pe la copacii aia. E pe drumul ăsta așa, pe Cilea. Da, frumos, tare. Și aici așa este doar o singură casă. Hai bine, mai este așa una mai încolo. Cred că intră iar într-alt sat. M-a ajuns în Lișna, mă. Ce se petrește, ce oare pe aici?
Suhară în stânga. Ia uite, aveam o spălătorie, spălăm o leacă bicicleta. A, uite, ce frumos! Ce-o fi asta? Da, am văzut un semn de Răban 15 km. Am dat haina jos, da, acum e un vânt. Parcă e un pic așa rece. Da, mai merge. Da, numai drum principal am avut azi. Ia uite ce la o casă faină. Uite, îi dăm o țuică de aici. Ia uite, capre, și am ajuns în Lenăuți. Be, ce casă e culută. Deci, abandonat. De Răbani, 14. Scrânge tot frumos. La și câmpie fain încolo. Acolo avem o livadă. Dar trece pe lângă mine cu tot, parcă n-ai avea loc. Și că aici este o coborâre de 9%. Bă, da, faină-i. Lenăuți s-a terminat. Wow, ce îmi place! Iată aici. Frumos, frumos. Un gard de... e tablă asta. Uite, o casă părăsită aici. Aileu. Tot distrus. Aici una în construcție și asta, cred că și așa, asta e părăsit. Ia aici, cred că și asta e părăsită. Aici e un râu. Ia ce ajungem în Alba, Tărăbani, 11. Sper că s-a văzut ceva. Ăla e frumos aici. Avem așa casă părăsită, ia uite. Acolo și deschis. Avem și un cuțu. Altă casă. Ia ce fain să vede încolo. Aha. Da, mondial de urcat. Uite aici, o biserică pe sus. Ia uite. Am mai multe case părăsite pe aici. Ia și aici una verde. Ia câta câmpie cilea. Și în partea asta. Uite-o câta balastru aici, pietroaș de toate. Haileu. De Răbani, 6 km. Da, sunt niște flori așa, făinuțe prin pădure. Oh, dar ce vale avem aici. Am cam avut parte de vale, nu... Buah! Noroc de suspensie, că erau niște trepidații pe acolo. Ai de capul meu! Ai! Numai bombardamente. E bun că nu-s gropi mari.
Hai că ai fost făinuț. Făinuț, câmpie, ia uite Cilea. Bine ați venit în orașul de Răbani. Bă, n-am fost niciodată oricum. Și direct mă așteaptă niște câini ca să mă urmărească. Bă, dar și primire am, ia uite-l. Dar normal. Ia uite. Spate să nu. Spate să nu. Ia uite-l. Uite-o acasă. O, dar ce câmpii pe aici frumos. Da, deci momentan am rămas încă 4 linii. Și acum să mă gândesc, ori merg mai înainte, până aproape de vamă, ori mă întorc. Habar n-am ce să fac. Ia, Bajura, în stânga. A, dar înseamnă că mai am până în oraș, sau aici o fi. Ia uite câmpie frumos încolo. Și aici, că și pe partea dreaptă, stângă, adică, e bine, și pe partea dreaptă de acum. Bun venit în nord, zilele nordului, chiar aici se fac. Pe aici, pe undeva, habar n-am pe unde. Am ajuns în polul nord de auto. Ia uite, avem și cimitir frumos. Ai vrează că până la urmă că asta e orașul. Ia uite. Avem aici, ce avem aici? Nu știu, nu m-am uitat bine. Zilele nordului, camping. O fi pe acolo pe undeva. Oileu. Ești frumos. Biserică. Ia uite ce construcții ce acolo, școală gimnazială. Era o minge. Ce grup acolo. O, da, ce se face pe aici? Socar 10,49 Voileu. De acum cam cumva pe lângă centru. Niște blocuri. Aici e ceva monument. O dita mai clădire. Dacă aici trebuie să fiu atent. Casă de cultură. De acum sunt cumva în mijlocul orașului. Dar ce asta? O mini biserică, ia uite, biserică aici. Ia uite aici un parc. Nord. Trebuie să fiu atent că mai treză pe jos. Sau să mă fi oprit o leacă? Cred că da, că mă întorc. Ia o leacă așa pe Cilea. Au, facem o poză aici la nord și m-am cărat înainte. E așa, am ajuns până în nord. Da, m-am uitat pe hartă și nu e o idee prea bună să o iau pe lângă vamă, că-i prea departe. Și fac aproape 200 de kilometri și am deja cam 100. Și nu e bună.
nord. Da, m-am decis să nu mă risc, că deja am 100 aproape până aici, plus vreo 174 care cred că nici nu-i corect, că de acolo de unde m-am oprit în Câmpia Iași scria că mai sunt 29 de kilometri și am 31 deja făcuți. Deci o să fie undeva la 300 de kilometri și nu mă pot risca cu așa ceva. Chit că merg încetul. Momentan nu mă risc. Că cine știe unde mă lasă bateria. Acum poate nu mă lasă, dar cine știe. Undeva maxim e 300 parcă, sau 4, chiar undeva pe acolo, la condiții bune. Și m-am decis cumva ca să nu mai urc pe partea aia de la Dorohoi, prin pădure, să merg așa prin sate și ajung în Botoșani. De acolo mai am așa mai drept, e decent. Judecătoria. Așa cilea. Aici nu se știe. Materiale construcției. Așa mă tentează să mă duc până la vamă, dar deja e cam prea mult. O oră și 16 ore sau și 4-6. Da, ziua nu prea pot vedea ecranul ăsta. Da, nu m-am mai... Așa, trebuia să fac o dreaptă pe undeva, dar nu știu unde. Trebuie să mă opresc. Spălătorie. Chiar e frumoasă partea asta. N-am ce zice. Chiar e fainuță. Pe altă casă. Și aici... Nu, mai încolo. Văd aici. Hârvana, da, aici. Dar ce-i statuie? Hârvana, dar nu scria Lămășița, nu știu cumva, acolo era gata de Răbania. Da, scria Hârvana și oricum trebuie să mergi spre Hârvana, sau cum era eu. Bă, da, ce fain aici e turnat. Oare e proaspăt? Nu cred, ia uite, materiale, construcții, tot una alta, industrie pe acelea. Uite, o cașă. Aici avem câmpie. Bă, sper că pe partea asta o să fie mai decent, mai chill. Nu așa multe mașini. Bă, da, ce faină câmpie. Speli mașina, te uiți pe câmpie. Bă, da, îmi place aici. Ia uite. Bine, puteam... O să fac traseul ăla. Am să mă duc până la vamă, oricum. Și poate trec și vama. Da, mult mai încolo. Da, ce faină e. Mamă, și-o prind și viteză. Chiar e fain. Nu mă mai duc pe câmp. Dar poate, chiar aș vrea să mă duc pe câmp. Era acolo făinos, dar este, nu știu ce, acolo cred că o stână ceva. Și nu mai vreau. Ia uite ce aici închis. Ba da, îmi place. E făinos pe partea asta. Și o să am în mare parte genul ăsta. Da, nu mă mai duc pe Dorohoi, am să mă duc în Botoșani. Să fac un zigzag. Sper că o să-mi ajungă kilometri. Da, cred că am să fac 200 până la urmă. Ia uite, drum în dreapta. Ce fain să vede câmpia încolo.
Și aici se construiește ceva interesant. Au o casă aici. Foileu. Parcă m-aș opri și asta o bucată aici. Mă pornesc mâine acasă. Are camere tot. Ia uite, am dat de cășă. Uite așa de un câine. Da, mai du la acolo. Momentan e chill, bă, că pe aici. Să vedea mai încolo. Dar chiar e fain. Ia uite gâște, bă. Da, și chill pe aici. Câmpioa, ce fain e încolo. Ce vorbește? O, ia uite, aici avem pescuit. Și aici la fel. Da, uite încolo. Uite, niște copăcei pe acolo, un drum. Aici chiar e mult apă. O, stai așa că eu nu știu aici pe unde trebuie să o iau. Iată, am intrat în Lișmănița, mă duc înainte, este un iaz pe undeva. Și mă duc o leacă acolo. După aia cumva trebuie să mă întorc un pic. Auzi ce faină trotuar acolo, frumos, ăsta merge pe lângă mine. Ia uite, o fântână interesantă, ia ce frumosă. Cam acela, uite, o groapă, asta e. Bă, dar e fain, uite, ridicăm mai trotuara, ca lumea aici. Uite, copaci, încet să florească, copaci. Ia uite acolo, casă. Ce casă roză e. Ia uite, văd o leacă și iazul. Ăla ce fain e. Câmpie. Uite aici. Un geam mai rămas. Ia uite cât geam acolo e. Ia, uite asta e părăsită. E fain în față. Gata, văd că de aici e mai mult case vechi. Mai găsești una de genul ăsta, dar nu chiar așa mult. Ia uite, alta. Mai stă cineva aici, oare? Și am ajuns în Siliștea. Aș avem o barză acolo. Ia uite ce ilea mea. Făinuț.
Bă, chiar îmi place partea asta. E și liniște. Bă, că nu mai trebuie să mergi mașină. Nu e rău. Ia uite, o casă mai mare. Deci nu știu unde să te uiți, peste tot, una, două, ia uite aici, aici, aici. Ia uite și un nene care lucrează. Ia uite mă, Iazo, mă! Leu! Bă, dar ce-i? Am stârnit câine. Stai cu... Wow! Bă, dar ce te duci direct în Iaz cu drumul, mă? Ce tare! Da, așa am ajuns la Iaz, tot frumos. Aici, dacă nu te oprești direct în Iaz. Că nu mai ai. Ori fi fost drum încolo? Nu, cred. Uite, sunt niște gâște pe acolo. La chiar ce faine. Ce să mai... Chiar aici, dacă mai crește Iazul, ajunge la casa asta, unde tot bate câini la mine. Ce faină și liniște. În sfârșit s-a oprit și câinii. Chiar e liniște acum. Hai că are ceva totuși. Până ce ajungi mai încolo, da? Bă, sincer, nu mai pleca, chiar e fain aici de stat o bucată. Da, trebuie să ajung și în partea ailaltă, trebuie să mă întorc de acum. Chiar e fainuț. Ia uite-ți-l. Ce e? Ce vor să atace? Bună ziua! Ia de acum cășile părăsite care altul. Du-te acasă, băi! Du-te Du-te acasă, băi! Eu vreau să văd o casă aici. Uite, flori frumoase acolo, școala veche, strada școala veche. Unde este școala? Da, ce fain. N-am văzut nimic. S-a oprit acolo. Dar uite, să faci șanțe, da? Nu e rău. Chiar a fost fain acolo, e bun că m-am dus. Vreți să vă ajut o leacă? Ei! Vă ajut? Nu mai trebuie. Mai pun pe acolo pe șopru, unde am. Da, e bun, e bun. Ce faci? Mă, vin o leacă până în sat, să văd cum e. E frumos pe aici, vă, că... Dar eu nu te cunosc. Nu mă cunoașteți, nu-s de aici. Acu ești. Din alt sat, din Suceava ăs tocmai. Spune mai tare că n-aud. Din Suceava ăs. A, Departe, am venit o leacă pe aici. Cu și o cază. Să văd o leacă aici, satul ăsta, că e frumos tare, vă, că... Cu cablu? Nu, să văd satul. A? Să văd satul. E frumos satul, vă, că... Aha. Ziua! Ia uite! Trebuie să construim. Da, eu pe drumul ăsta. Momentan nu-i mai asfalt.
Bă, da, uite, e asfalt aici, în satul ăsta. Nu e rău. Mai ales pe drumul principal. Ai, ce frumos. Dacă aș filma și eu pe jos, ar fi super. Acum sper să fie bun drumul. Mă trezesc cu băltoacă. Că trebuie să mă întorc. O, da, ce fain aici, ce de aici? Uite, o trotinetă. Ia uite, se termină Siliștea. Wow! Și avem aici ceva. Bă, da, ce vale aici! Momentan se arată bine drumul. Wow! Uhu! Mamă, dar ce se duce la vale! Ia uite, merg și pe câmp. O, altă vale. Și aici. Aici tot înainte. Ia să vedem. Sper că... dar mașina aia ia cam încetul. Aș vrea derapaj. Wow! Uhu! Frumos a fost. Ia uite ce o parte de iaz. Bă, da, sincer, chiar îmi place. Partea cealaltă. Momentan văd că se arată bine drumul. Așa că tot înainte. Da, deci vântul nu s-a lăsat deloc, încă e destul de vânt. Acum e lateral, deci cred că o să am o mare parte de vânt din spate, ceea ce nu e rău. Au rămas la fel liniile la baterie, ceea ce e bun. Acum stau și mă gândesc dacă mă ajungea până la vamă sau nu. Totuși erau alea cam riscant, 300 de kilometri. Nu se știa. Poate mă opream aproape de casă și gata, trebuia să împing. Și asta nu-i de împins. Da, merge. Văd acum așa cam cât duce cu viteza asta în permanență. Și după aia mai face un traseu mai mare dacă nu. Ia uite aici, dăm de Iaz. Asta că avem o vale. Și asfalt. Gata, am trecut la asfalt. Stai să fiu atent la drum că... Bă, da, ce fain e pe aici. Iaz, aici avem un pod. Nu e rău. Am mai fost la un iaz, prind alte iaz. Dar nu e podul ăla. Sau? Nu cred că știu și eu. Cam așa pare. Bă, dar ce vânt e aici. Ia uite. Fluieră bicicleta, bă. Sper că s-aude ceva. Bă, da, ce vânt e. Uite, și valuri. Ia uite, acolo e un alt sat. M-am gândit să o iau prin satul ăla că mai e lung traseul. Să nu mai iau pe drum drept, european, aglomerație, poate aici e mai liber o leacă. Da, bine ai venit în comuna Hârvana sau Harvâna. Ia stai, Harvâna, Vârna, bă, nu știu să citesc. Deocamdată am o vale. Ăla e făinuță, niște gropi pe aici. Bă, da, ce crater aici. Iar un vânt lateral. Ia uite, iară căș. Bă, parcă am mai fost pe aici, dar n-am mai fost cu siguranță. Dealul ăsta îmi pare că seamănă cu altul. Ia uite. Ia.
Ce frumos! Ce drum drept și frumos! Abia se circulă pe aici. Momentan e bun. Da, am dat de invazie de gâze. Da, s-a mai dus o linie. Deocamdată străi. Uite, numai plin de câmpiri. O, ce e aici? Ia uite aici câine. Hai că stau cu minus. S-a uitat așa alea cu urât la mine. Aici e drum fain aici. Și câmpii încolo. Câta câmpie. Da, să eu la drum că mai am mult și bine și ora 4, sper să ajung până la ora 7 acasă. Că după aia se înserează și mai naș pe oleac. Nu mai am chef. Nu mă gândesc să-i dau cu viteză sau nu. Ia uite aici, ce vale am. Fain, tă câmpie și dau acum de un sat. Bă, dar ce pe aici? Uite, sper că se vede ceva. Grămadă de mini țări, habar n-am ce e aia. Ce faină câmpie în partea aia. Așa, măi, acum Dumeni, am ajuns în Dumeni. Uite căști la Dumeni, ia ce fain acolo. Uite, avea și un motoscooter, de la mai vechi, fain. Aici am o vale, nu mai trebuie să stau cu două mâini, că o iei la o în cap. Ia ce faină, uite, dita mai parabolică. Dorohoi, Hârvana asta, așa că eu trebuia să o iau pe undeva, cred că la stânga. A, ce frumos acolo. Ia uite, părăsit asta. Ce fain era aia. Ia și aici. Ce gard albastru, mă. Ia ce câmpie iară. Și aici ce? Sau au fost? Ce fain gard aici. Ia uite, ce fainuț. Ia uite aici. Și câmpii în spate. Oh! Văd umbră. Dă-miară de case vechi și mai părăsite. O, ce făinuțe e. Și aici așa. Farmacie veterinară. Bă, e asfaltat, văd că mare parte pe aici. Și drumuri mai secundare, ia zi dacă și ăsta.
Ăsta nu mai gata. Da, aici nu prea. Ia uite. Distrus. Cămin. Ia uite, da, ce fain e aici. Da, ce e aici? Așa aici. Grădiniță. Uite, joacă FIFA. Uite ce frumoasă. Uite, rulată. Ia uite aici, o fermă, mă, ceva. Cât utilaj are. Ia uite, grâu. Sau nu, popșoi, graunzi. Și încolo e câmpie, e câmpie. Bă, dar chiar e fănuț aici. Avram ce sătă ăsta, Condăreni, ceva genul? Cordăreni. Ia uite ce le scrie. Și deja mă așteaptă cu o casă albastră. Nu-i nimeni acasă aici. Bă, da, ce făinuță. Ia uite ce utilajă. Ia uite, casa albastră aici. Ia ce fain. Ia uite. Aia e distrusă. Ia uite ce zgomot facă. Sel la bătaie. Ia uite-le. Măi, ai, ai. Unii vii, mă. Uite-l ai, mă. Ia, ta, așa face. Ia de asta o casă. A, nu, uite încuit tot. Ia ce fain. Care e faza cu căsele albastre? Na, s-au dus pe jos. Ia pe acolo căsă albastre. Iar a luat o raznă. Dar chiar satul ăsta e plin de case albastre. Ia ce fain. Asta e un pic mai albastru. Ia, albastru. Alt culoare. Albastru. Aici are mai mult gardul. Albastru. Aici eu cred că a fost albastru. Momentan, uite, am crezut că e gata cu albastru. Mai vine una aici. Ia uite, moci albastră.
Am rătat semnul, da. Am ajuns în Slobozia, băi. Gata, de aici nu mai avem albastru. Am zis că nu mai aveam albastru, uite, albastru. Albastru. Coțoco. Albastru. Albastru. Asta nu e mai albastru, cred că a fost. Albastru. Faileu. Care-i faza cu albastru, bă? Cășile astea. Vreți? Gata, nu mai avem albastru. Avem albastru. Mult albastru aici. Bă, sincer, îmi place să vin pe satele astea. Ia uite ce colorate ce le-ai. Asta e dărâmat, albastru. Albastru. Bă, dacă nu-i casa, măcar un geam, ceva să fie albastru. Ia uite ce frumos, iar dăm din iaz. Și văd că e ceva lume pe aici. E mai liniște. Nu cred că bate vânt așa tare. Nu, e mai bun. Ok, este și acolo mini casă, ceva, nu știu ce. Ia ce fain ești pe aici. Am venit la pescuit tot. Ce liniște și fain. Stelul ăsta nu mai ajung eu la 7 case. Este și o rulotă acolo, văd că. Și încolo trebuie să o iau eu. Am ce merge. Mult nu mai este. Că după aia ajung în Botoșani, stai, pun soarele în cap. Ajung în Botoșani și de acolo e gata, că am mai fost prin Botoșani. Și pe drumul ăla la întoarcere. Da, ia stă frumos. Bă, chiar a fost faină călătoria. Da, mai este. Și să-i dau înainte. Da, câmpii încolo. Ia. Da, câmpii încolo, frumos. Oh, ce frumos aici, Vorniceni. Ia uzi, mă.
prima fântână care o văd. Ia uite, încă una. Bă, faza e că e fain pe aici de mers dincolo. De mers dincolo încoace, spre casă, că văd că am mai mult vale decât deal. Așa, să vin încoace, o să cam am deal. Da, na. Să vede. Ia uite ce e, cămin cultural, bibliotecă. Și asta. Primărie. Iar câinele ăla cu cățăie. Tot n-am mai aflat ce conține statuia aia. Am văzut în mai multe locuri. Stiubieni. Eu am stop. Dacă e liber. Ce e asta? Un drum drept cu multă câmpie. Bă, da, ce fain. Ia uite. Deja vine. Dă-i drum acasă, mă. Uite-o la el, mă. Uite-l-ai, mă. Wow. Uai să mă. Era să o iau și eu în cap. Uite-l-ai, mă. Mă uit la câine și după eu, ia ce era și să iau în șanță. Du-te acasă, ei! Uite aici e plantație de canale. Ce deal am de urcat. Făi, leu, dar nici nu prea se vede. Ce vorbești? Dă două motoare. Ajung la 3 la oră. Nici o șansă aici. Bă, ce deal e. Și ăla cu 9% care l-am urcat nu era așa. Gata! Băi, stai că eu nu mă mai opresc, gata, mi-ajunge că... Bă, chiar aș vrea să nu mai opresc o leacă. E fain să vede câmpii încolo. Și să vede fain, da. Trebuie să ajung și la o oră decentă. Nu prea aș vrea să vin noaptea. Ia, ți-am ajuns la dealul Cruce. Direct deal dăm. Ia uite aici, în construire. Ia sat Dăvidoaia. Încolo. Dar dacă nu m-am oprit acolo, mă opresc aici. Ia uite ce faină e câmpie. Dacă tot e în drum, ce fain se vede. Ia, dar ce pe acolo?
Fa, dar cât de liniște aici, ce fain. Să fie așa, mirosul ăla care a sărit. Vii aici așa, pe dealul ăsta și să stai. Da, s-o eu de acum. Cât mai am de mers. Frumos. Și am ajuns în Corlăteni. Ia uite-o ce are aici. Ma, da ce vale. Ia ce școala primară. Oh, dar aveam vale, nu glumă, dar știu că trebuie să iau undeva la stânga, dar nu știu unde. Băi, deci, în mare parte, traseul care l-am ales, am avut numai vale cel mai mult. În schimb, dacă o să vin pe aici, o să am în mare parte de deal. Dar e făinuță. Ia uite. Ce industrie acolo. Și acum undeva trebuia să o iau la stânga. Să-ți văd mai încolo. Salut! Cum se cheamă canalul? Ei, Ionuț Drăgoi! Corlăteni, gata! Și avem o trecere de cale ferată. Înseamnă că acolo trebuie să fie gara. Ia uite trenul, mă! Acolo Călugăreni, Călugăreni Noi, Călugăreni, Mândrești, Borzești, Plopeni Mici și Mari. Și am ajuns în Dorobanți. Comuna Nicșeni. Ia uite aici, țap, țap. Gata, nu mai am căs albastre. S-o dus de multă vreme. Salut! Școala gimnazială. Și eu zic că pe aici ar trebui să o iau.
Oh, e ceva activitate pe aici. Ia uite, iază! Mini parc aici, e fain. Și aici, dorobanți. N-am mai apucat să citesc. Trebuie să fiu atent. Salut! Să fiu atent în față. S-a vedea pe cameră, cred. Cred că un cămin, nu știu ce era acolo. Iarăs Nicșeni. Oh, Dacia, Botoșani, 17. Da, nu știu cum a fost acolo. Scria Nicșeni, după aceea Dărăbani. Sau Dorobanți, nici nu mai țin minte cum era. Un soare în față. Uite, și-au pus nou parcare. Miroase aici a ceva, dar nu știu ce. Eu tot merg înainte, dar sper că o iau bine. Să ajung în Roma, deci eu o să fiu în Italia deja. Îți dai seama câtă tranziție aici. Primăria. Flori. Eu tot merg înainte, dar sper să nu trebuiască să mă întorc. Hai, merge înainte. Nu văd niciun semn de Roma. 89, bun. Ia avem o vale aici, iată. Oh, și un iaz frumos, iar iaz. Uite, mă, Comuna Roma, mă. Ia uite cilea. Am ajuns în Roma. Ia, tractorul m-a trecut. Acum îl întrec eu. Direct am un deal mare de urcat. Mă ajunge tractorul. Ăla e diferită tare Roma asta. Ia uite ce. O, mă ajunge tractorul de urmă. Comuna Roma. Și că mai am vreo 10 km și ajung în Botoșani. Uite caprițele sau nu, țapă. Sunt capra noi, capra. Gara arătat 13 km până la Botoșani. E acum drumul o să fie așa un pic mai cu activitate. Că nu, uite, nimeni nu joacă FIFA. Că e aproape de oraș.
Bă, da, ce cratere aici. Așa mondial de urcat. Heleu. Bă, dacă mai este din dealul ăsta de urcată, cu ori de bucat de timp. Ai, ce greu aici. Nu merge la deal! Cam începe activitatea. Ia uite, mă. Aoleu. Oare încă sunt mai în Roma? Cred că da. Uite că salut! A, parcă așa era. Roma și Botoșani, oraș direct. Era un aerodrom pe aici, arăta. Dar nu știu pe unde. Cred mai am de mers. Uite, acolo iar un castel. Un turn. Ia să dăm un totem aici, vedem ce scrie. Roma! Deci mai făinuță. Facem o bosăteară. Da, după Botoșani îi dau o leacă mai cu viteză. Că nu mai are rost, tot am făcut traseul ăla de o grămadă de ori. Eu o să ajung că e 6 și ceva. Și la 7:30 deja îi apus-o. Gata, am mărit o leacă viteza. Mai am o oră și i-a pus-o. Deja gata, s-a dus încă o linie. O rămas cu două. Oricum m-a avertizat că se mai duce o linie. Dar trebuie să ajung o leacă mai repede și mai am de mers. Până în Botoșani m-am uitat și chiar mai este de parcurs. Bă, da, ce industrie și asta lucrează, văd. Fabrica de carne. Ia uite. Ia să vedem totul, 5 ore 43 cu 107 plus aia 60, 167 de kilometri. Crescut înapoi 3 linii. Da, deci nici nu mai știu câte ore aveam parcurs acolo. Dar pe Strava arata vreo undeva la 8 ore, nu, sau 9, ceva, sau aproape de 9. Și încă mai am. Da, ce fain aici. Dacă erau și înverziți copaci, era altceva. Dar chiar e fain traseul ăsta. Drumul ăsta, adică. Și aici văd că o livadă ceva. Industrie, nu glumă. Și aici o seră. Uite, niște cisterne pe acolo. A fost un peco ceva. Ce frumos se vede în partea aia. Și încolo deja văd orașul Botoșani. Gata, am intrat în oraș. Hai. Nu mai pot. Am pedalat non-stop oricum. Doar cât mai oprit așa o leacă. Acum să văd eu, am intrat în Botoșani, da. Nu mai știu pe ce drum să o iau. Ce răcoare e pe aici. Ia să vedem pe unde trebuie să o iau eu oare. Habar n-am. Și cred că am să mă opresc o leacă. Nu, dar chiar habar n-am pe unde trebuie să o iau. Nu mai țin minte locul ăsta. Unde să mă opresc eu o leacă. Faza e că trebuia să o iau, trebuia să o iau cumva în stânga. Cum iau în stânga aici?
Stai că aflu îndată. Deci era trece pietoni? Nu știu dacă funcționează semaforul ăsta. Sincer. O duc așa. Gata, de acum e simplu. Ia uite, poliția așteaptă cele. Viteză de acum. Bă, da, e activitate aici în parc. Cornișa, da, s-a terminat și călătoria de azi. Bine, eu mai am o bucată bună de mers. Deci, momentan am 119 km și mai am, cred că vreo 50 sau habar n-am, nici nu mai știu cât mai am, dar mai am îndeajuns. Da, de acum mai numai drum din ăsta, nu știu, mai are rost. Aglomerații la greu și cam atât a fost. De acum pe data viitoare. Bă, a fost fain. E bun că nu m-am dus până la vamă, că nu mai ajungeam de grabă. Văd că s-o dat înapoi cu 3 linii, să vedea cât ține. Dar văd că m-a ținut foarte bine. Am mers așa mai încetul și m-a ținut destul de bine. Da, deci e de făcut. Kilometri mai mulți. Da, m-am obosit la greu. De acum, pe data viitoare, la o altă călătorie. Habar n-am unde să mă mai duc. Dar o vedea, mai fac un treseu. Vreme să fie. Că azi a fost vreme bună.